piesă frumoasă pe care vă dedicăm dumneavoastră tuturor din tot sufletul și spune cam așa. Ia-uți! Măicuță scump și drag, părinte, să-ți mulțumesc, nu am cuvinte, pentru povețele de mine, pentru că ai făcut om din mine. Și cinstit de când te știu, ai fost și ți-ai dorit să fiu un om bun și cinstit și eu, la fel ca tine, tatăl meu, mai. Dragă tată, vreau să spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mai. Dragă tată, vreau să spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită, ia atențiune! Pentru copii, pentru nași, Mihea și Ania, pentru cei mai scumpi nași, pentru toată adunarea asta frumoasă, fără nicio diferență. Mulțumim frumos și pentru cea mai fericită mămică, bineînțeles. Pentru moși, pentru toată lumea prezentă. Bine, bine formația! Ia eram copil, mi-aduc aminte, făceam trăsnei când aveam minte, și chiar dacă-ți ceream iertare, mă tot jenei aspru și tare. Cu Jana ta m-a învățat ce rău ce trebuie dreptat, greșelile dacă mi-iertai, de mine om nu mai făceai mai. Dragă tată, vreau să spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mai. Dragă tată, vreau să spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mai. Băieții! Foarte bine, foarte bine! Așa! He, he! Ia ce spune și ultima strofă, cea mai frumoasă! Ia-uzi! Între bărbați azi bem la masă, câte un pahar la noi acasă, și-ți văd în ochi mândria toată, tu ești bunic, iar eu sunt tată. Eu copil, eu te iubesc, eu te greșești, îl jenesc, că dacă-l iert, n-are habar, și ce-a greșit, va greși iar mai. Dragă tată, vreau să spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mai. Dragă tată, vreau să spun că azi dacă sunt om bun și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt, mai.